Așa, am ajuns la domnul Sorin pe vaporaș. Mă băieți, dacă veni... Domnul Sorin, bine te-am găsit. Băi, să Iar. să fie femeile, să o ducă bine, când plecăm. Vorbim să aducă două, numai la poză. Să facă, măi, când ajunge acasă nu mai găsim. Hei, aveți grijă ce vorbiți că se înregistrează și vi le trimit acasă. Eu v-am spus, să nu ziceți că nu v-am spus. Pe Facebook. Deci totul este frumos și ca înainte. Dar ce băi, ești așa slut, tu te bagă niciuna în seamă? Apa e frumoasă, vremea e frumoasă. E o pasă, că vă spun o strubia. Hai mulți ani, sănătate, băieții! Hai, Doamne ajută! Doamne ajută, crinere! Hai, domnul Petrișor, hai! Hai și noi! E super, e bine, deci mai bine de atât. Bă, ce-ar fi? Ce-am văzut ceva? Orice melodie, iată! Merge spre 36. O, fetele le luăm din port. Hei, îți dai seama... Pentru ușor să ne trăim. Da, și voi să trăiți. Fost apa mai scăzut, ai putut să intri acolo, nu atingea? Eu am intrat. Bă, nu știu dacă e la Ebro o să fie așa frumos. Bănuiesc că o să fie o leagă Mai plăcut. mai plăcut, dar în rest, mai ales că e sălbatic. Aici cunoaștem zona, în rest, dincolo... Mie mi-a tras. Băi, Ți-și atras? Aici e bine. vezi că am vorbit cu tu, poate să ieși o barcă, dar acolo dă-i drumul, o loc am vorbit. Am vorbit. Una e de 400, uite. Zi băi, ăștia sunt șefii la Murichiu, știi? Și la pescuit, domnul Săptălin, Treană. Zice, băi, dar ce faci? Zic, plec și eu, că să mă duc să mă antrenez la Sorin acolo, zic, să plec cu el fără antrenament. Trebuie să am antrenamentul făcut, mă duc cu... Băi, ce că niște plătică. Cică. Păi azi dimineața vreau să-mi explice ce a prins și am zis, eu ce ați prins. Aici e super loc. Da, aici e super de frumos că e condițiile, așa că... Stai că mă uit o leacă la ele.